În climatul rece și umed pot fi aproximativ 200 de limax pe fiecare metru pătrat al grădinii. În general, ei preferă să mănânce material vechi în descompunere și organisme importante în descompunere, dar dacă acestea nu sunt disponibile, vor mânca aproape orice plantă de cultură, deși au preferințele lor. Limaxii pot fi o problemă reală în condiții răcoroase și umede. Sunt extrem de voraci și atunci când sunt mulți pot devora un pat întreg de răsaduri într-o singură noapte sau pot desprinde plante aproape mature. De asemenea, se reproduc rapid și pot produce până la 3 generații anual. Sunt hermafrodiți, așa că nu au nevoie să se împerecheze și fiecare este capabil să producă 400 de ouă anual. Ei se ascund sub scânduri, pietre, frunze, așa că nu lăsați resturi în grădină. De fapt, ele pot fi uneori folosite ca și capcane pentru melci, atâta timp cât le verificați în fiecare dimineață. Se poate recomanda cu căldură maceratul de urzici de casă, în ciuda faptului că este urât mirositor, făcut din frunzele tinere ale plantei, lăsate la macerat într-un recipient cu apă, cu capac, timp de câteva săptămâni. Este impresionant de eficient în protejarea plantelor vulnerabile. Doar asigurați-vă că îl diluați până la cularea ceaiului slab și apoi aplicați-l ca foraj foliar la fiecare 2 săptămâni. Plantele stropite vor fi ocolite de melci și de limax. La fel ca și cenușa de lemn, există câteva elemente pe care melcii și limaxii nu le place să se tărească, deoarece trage apa din ei. Unii grădinari folosesc rumeguș amestecat cu cenușă sau var. Cenușa și varul nestins extrag umiditatea care le împiedică să intre în cultură. Dacă stați seara în grădină, veți putea vedea cum melcii și limaxii se întorc când ajung la această barieră și se întorc pe drumul pe care au venit. Este de evitat a folosi granule pentru melci și limax, deoarece în grădină există un ecosistem, iar toate viețuitoarele care se hrănesc cu acești melci și limax pot suferi.